Cam așa arată modulul după reparație. Salutare lume, în acest videoclip am să vă arăt reparația la acest modul. Recent am făcut o combinație, am dat stația asta QTX Q1000 la schimb pe două module de amplificare defecte, deci este o stație de buget. Această stație am deja un videoclip postat pe YouTube, dacă vreți să vedeți ce am reparat la ea puteți să căutați videoclipul. Așa, deci primul modul este ăsta de aici care îl vedeți și al doilea modul este un PowerSoft Digimod 1500. Am să postez reparația lui într-un alt videoclip. Mie mi-a convenit să fac combinația asta deoarece eu oricum am știu că am să le pot repara, deci am investit până acum în piese 650 de roni. Am luat piese pentru amândouă kituri. Mi-au mai rămas piese în plus, oricum e bine să mai ai ceva piese în plus. Așa că am să repar acest modul și am să îl pun și în teste. Uitați și condensatorii care i-am scos. Deci, uitați voi cum îți iei îndoiți înăuntru. Așa. Uitați și valoarea. Amândoi sunt îndoiți. Acum nu știu dacă mai sunt buni. La fel și ăștia mari de pe tensiunea de 200 de volți. Unul din ei este neatins, celălalt este îndoit. Până la urmă am înlocuit piesele. Uitați și voi aici rezistența asta de 4,7. Am pus 3 din astea de 15 ohm pentru că n-aveam altfel. Aici le-am înlocuit pe astea două ca să fie la fel. 47 de ohm în loc de 51. Așa, pe urmă aici, pentru că n-am avut alea 4 rezistențe de 0,1, am pus lița asta aici. Așa, aici am pus ăia 10 ohmi. Uitați, două bucăți. Am înlocuit tot cu valoarea asta. Rezistențele astea erau pe 33 de kΩ, așa că le-am înlocuit tot cu 33 de kΩ. Am folosit 6 condensatori de, să spun așa, 220 de volți pe 200 de micro. Așa, deci pe un braț și pe celălalt. Aici are doar 1000 de micro pe 200 de volți. Așa, când am să găsesc condensator mai mare o să-i pun pe ăia, dar deocamdată pentru proba asta am să folosesc condensatorii ăștia. Acum am mai făcut câteva măsurători, deci am conectat tot, am mai pus protecția asta pe partea de alimentare. Așa, are și siguranță. Acum am să-l bag în priză. Testul a eșuat, după cum se pare, deci nu pot să-mi dau seama de ce protecția nu a sărit. Doar are o siguranță de 5 amperi. Uitați și voi ce s-a întâmplat aici, deci au pocnit condensatorul ăsta. 4,7 micro pe 400 de volți. Deci am să setez aparatul pe funcția buzzer să văd dacă există probleme în diodele astea. Văd totuși că nu sunt problemele cu aceste diode. Acum am să măsor curentul continuu pe condensatorul ăsta pe care l-am pus acum, pentru că i-am pus un condensator cu tensiuni mai mari la 450 de volți față de cel dinainte, numai că capacitatea. Aici s-a întâmplat o chestie când mi-a ars stabilizatorul ăsta de 5 volți, atunci s-a ars și un MOSFET de pe ieșire. MOSFET-ii sunt la fel aceeași serie. Așa, am dat părțile astea de control jos pentru că am observat că au apărut scurt circuit și pe astea. Am verificat stabilizatoarele, așa, deci astea sunt bune. Aici pe partea asta de înaltă am observat că mi-a intrat în scurt alimentarea pe astea două integrate și nu știu acum care din ele a cedat. Integratele astea au cedat din cauza că tensiunea de pe transformatorul ăsta mic a fost prea mare și tensiunea de pe transformatorul ăsta a crescut din cauza condensatorului ăsta de aici, care este conectat la puntea de diode, așa. Deci în momentul când pun un condensator de 10 micro la 400 de volți, deci când îl bag în priză, totul funcționează, să spun așa, normal, dar dacă îl scot din priză, îl las o secundă și îl bag înapoi, polaritatea se inversează și condensatorul cedează.
Așa, nu știu exact de ce se întâmplă chestia asta, probabil că trebuie să pun un condensator mai mare pe 450 de volți. Deci până la urmă nici condensatorii ăștia de 1000 de micro pe 200 de volți nu i-am, la fel și ăștia de aici. Uitați pe partea asta. În rest, ce am mai măsurat pe aici este bun. Doar că acum trebuie să identific, să văd care e integratul cedat din astea două, dar până la urmă cred că am să le înlocuiesc pe amândouă. Cam așa arată modulul ăsta de amplificare după reparație. Așa, deci am înlocuit toate piesele defecte. Deci după cum se poate vedea, are o sursă de tensiune mai mică care alimentează sursa mai mare. Uitați aici transformatorul, deci acest transformator lucrează împreună cu circuitul integrat TNI 380 și un optocuplor care ajustează tensiunea. Deci optocuplorul ăsta are un zener de 15 volți, așa care cu ajutorul acestui zener el tensiunea de pe ieșire nu depășește mai mult de 15 volți. Tensiunea asta trece prin două diode care alimentează aceste două operaționale LM2903, la fel și ăsta de aici de sus. Pe urmă are o diodă și un condensator care alimentează generatorul de semnal și driverul. Așa, deci driverul ăsta este gândit pentru a proteja generatorul de semnal. Generatorul de semnal este reglat cu un condensator Miller la 180 de kHz. Generatorul de semnal are două ieșiri de 97 de kHz. Deci este un SG3525. Circuitul driver este un IR2110S, care are condensator pentru boost trap. Deci care are condensator pentru boost. Deci condensatorul l-am fost găsit în scurt, așa că l-am înlocuit cu unul de 5 micro. De cel înainte au avut tranzistorii GBT și am trecut la tranzistor MOSFET. Așa că trecerea asta a făcut ca acest circuit să aibă un randament mai bun. Așa, deci condensatorul care era de 10 micro l-am micșorat la 5 micro. Aici are condensatorul Schnuber de 224, mai exact 220 de nanofarads. A trebuit să montez acest rezistor de 0,07 ohmi între condensatorul Schnuber și draunul de la acest tranzistor. Fără această rezistență sursa nu pornește, intră în protecție. Partea de protecție este realizată cu două LM-uri, vede tensiunea pe alimentare și deblochează shutdown-ul, deci practic SG3525 are funcția de shutdown, care este controlată de aceste două LM-uri. Mare LM-ul ăsta de sus care citește valoarea de pe optocuplor. Aceste două circuite integrate se încălzesc, aceste două circuite ajung la o valoare de 35 de grade amândouă. Așa, tranzistorii fără radiator se încălzesc puțin. Are condensatorul ăsta de aici de 0,87 de micro. Înainte a fost prevăzut cu releu care e comutat de la 110 la 220. Așa că releul ăsta, dacă nu mai funcționa cum trebuie să le elimin. Până la urmă am renunțat să mai refac partea asta de comutare, așa că am renunțat la releu. Am înlocuit puntea de diode din cauza că această punte amortizează mai bine pornirea. NTC-ul a rămas tot aici. NTC-ul ăsta are o valoare de 1,5 ohmi la rece. Am încercat să înlocuiesc NTC-ul cu unul de 5 ohmi, doar că se supraîncălzește, așa că o trebuie să revin înapoi la acest NTC de 1,5 ohmi. Și cam asta e tot ce pot să vă spun despre această sursă de alimentare. Până la urmă am terminat și cu modulul ăsta, adică am terminat partea de sursă. Așa, deci acum am să-l alimentez prin acest transformator. Deci alimentarea este de 205 volți. Aici am reparat partea asta, etajul final, doar că am pus un singur tranzistor. Din cauza că nu este prima dată când îl montez, dar mai înainte mi-a scos fum și atunci eu aveam alți condensatori aici. Acum după ce am cumpărat condensatorii aia care trebuia, i-am pus pe placă și deci am mai găsit aici un contact imperfect. Deci la rezistența asta de 104, uitați și în partea asta la altă, asta e un fel de protecție pentru
cum ar veni pentru scurt circuit. Deci totul este verificat, stabilizatoarele de 5V, stabilizatorul de 12V pe care l-am schimbat și pe ăsta. Acum am să-l bag în priză, deci acum am măsurat toate componentele de pe placă și acum după mine așa eu zic că e bine. Totuși ar trebui să pornească fără probleme chiar și cu un singur MOSFET. MOSFET-ul ăsta este montat pe ieșirea low de pe acest integrat. Până la urmă am montat toți tranzistorii MOSFET, așa, din cauza că eu totuși mă gândesc că poate de asta nu dă semnal pe ieșire din cauza că el intră în protecție. Am conectat generatorul de semnal și osciloscopul, dar osciloscopul am să-l folosesc ca să măsor semnalul PUM pe acești tranzistori. Acum am să-l bag în priză, a pornit. Până la urmă am găsit problema, deci circuitul nu îmi făcea partea de protecție din cauza acestui mic condensator de aici, pe care l-am înlocuit, deci condensatorul pe care l-a avut era întrerupt. Așa că l-am înlocuit cu un alt condensator. Condensatorul ăsta este de 100 de nanofarați. Uitați și protecția bazată pe LM293. El înainte a avut LM393 și acum are LM293. Deci ăștia doi sunt compatibili. Am să pun sonda de la osciloscop pe un tranzistor MOSFET. Vedeți? Și uitați și mi-apare pe osciloscop, deci asta e frecvența lui de comutație. Uitați și frecvența de lucru a sursei de alimentare. Deci cam așa arată. Da, se poate vedea destul de clar. Așa, acum am să pun sonda aici pe condensatorul ăsta. Acum trebuie să setez scala. Acum am setat și scala, uitați cum arată. Deci cam asta e frecvența care ajunge pe transformator. După 10 minute de funcționare, tranzistorii s-au încălzit undeva la vreo 30 de grade. Așa și integratul ăsta la fel, tot la 30-35 de grade să spun așa. Stabilizatorul ăsta de tensiune de 12V s-a încălzit și el tot la fel cum s-au încălzit și integratele astea. Așa. Stabilizatorul ăsta de 12V alimentează astea două circuite integrate care le vedeți aici. Uitați și PDF-ul. Am să dau mai jos. Uitați aici în schemă. Deci asta e schema clasică. Am să dau direct aici la schema asta. În circuitul ăsta aș putea spune că alimentarea pe pinul 1 și pe pinul 6 este stabilizată de 5V. Așa, și pinul 12 este alimentat de 12V, adică de stabilizatorul ăla. La intrare aici, de exemplu, pe in minus, dacă nu aveți circuitul integrat montat pe placă, atunci o să aveți o tensiune de 1,8V, la fel și pe ieșire la boxii. De obicei, când integratul ăsta este intrat în protecție, pe ieșire veți măsura o tensiune de 1,8V, asta fără boxă. Dacă conectați o boxă, tensiunea cade. În momentul când integratul se activează, tensiunea de pe ieșire dispare și rămân câțiva milivolți, să spun așa, un 1 mV offset sau 0 mV, depinde de curentul de alimentare. Aici la pinul 5 CSD, deci pinul 5 este protecția. Deci în schema aici pinul 5 nu este conectat nicăieri, are doar condensatorul ăsta de 10 micro. El în prezent, dacă măsurați între pinul 5 și ground, o să aveți 5V sau 4,5V. Dacă pinul 5 îl dați la masă, dacă îl scurt-circuitați la ground, atunci integratul intră în protecție. În circuitul care l-am eu există un tranzistor care trage pinul 5 la minus 5V, adică la pinul 6. Aici condensatorul ăsta de pe ieșire care îl arată în schemă de 47, eu l-am pus de 1 micro, bine că el nu era de 47, era de 68. Acum am conectat osciloscopul cu rezistența pe acest modul, am conectat și generatorul de semnal.
Așa am pus aparatul de măsură ca să arate tensiunea de lucru pe acești finali. Acum am să-l bag în priză. Uitați aici, deci când îl bag în priză, deci cam ăsta e consumul lui în gol. Deci acum au cuplat etajul final. O apărut și alimentarea. Uitați tensiunea de pe rețea, 241-242 de volți. Au fost momente când au crescut și la 245 de volți. Cam asta e tensiunea lui. Dacă tensiunea pe rețea crește, atunci crește și tensiunea pe etajul final. Până la urmă am montat un mic radiator pe acești doi tranzistori, pentru că acum testul am să-l fac doar pe canalul ăsta. Așa, am să-i dau drumul. Uitați așa, am să ridic volumul. A început să audă rezistența. Uitați consumul la priză. 42 de volți. Uitați cât consumă de la priză. Testele le fac așa din cauza că nu am radiatorul lui montat original. Uitați și tranzistorii MOSFET de pe sursa de alimentare. Așa, dacă pun degetul, deci tranzistorii nu s-au încălzit aproape deloc. De fapt, tranzistorii sunt călduți, dar ei tranzistorii se încălzesc și așa fără consum. Deci radiatorul ăsta e cald, are undeva la 40 de grade. Rezistența frigii mai tare oricum. Acum dacă îi dau drumul la generator ca să vedeți scăderea de tensiune, deci asta e tensiunea lui. Acum i-am dat drumul, uitați scăderea de tensiune. Acum dacă îi dau drumul la semnal, așa, uitați. 526 de W pe un canal și canalul încă nu a ajuns în clipping. Dar uitați și ce tensiune trebuie să aplic pe intrare. Deci 2,5 volți. Uitați ce frumos crește tensiunea pe intrare. Dar uitați și tensiunea de pe rețea. Deci dacă amplificatorul ajunge să consume 500 de W de la rețea doar, deci pe un singur canal, înseamnă că pe ambele canale, dacă le pun, cel mai probabil consumul va ajunge la 1 kW din această sursă. Uitați transformatorul. Eu așa din ce teste am mai făcut cu ăsta, deci am ascultat și o leac de muzică, așa ca sunet este bun. Transformatorul oricum se încălzește o leacă mai tare decât tranzistorii. Tranzistorii ăștia MOSFET sunt ceea ce trebuie. Acum se mai răcește și ăsta. Și tranzistorii ăștia sunt calzi, chiar dacă n-am folosit canalul ăsta. Deci temperatura lui de lucru este undeva la 25 de grade, bănuiesc că asta e temperatura lui cu radiatorul montat sau ceva de genul. Deci cam asta e temperatura lui montat pe radiator. Are și senzorul ăsta termic care este conectat la acest LM293. Deci dacă ajunge să consumi 500 de W, înseamnă că
Cel mai probabil puterea lui este undeva la 400 de W pe canal, deci are cam 2 ori 400 de W pe canal în 4 ohmi. Deci, na, cam ăsta e testul. Acum am să pun pe muzică. Acum l-am conectat la o box Alien, deci am să pun o piesă. Deci, na, cam ăsta e testul. Cam ăsta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut și am să revin cu un alt videoclip destul de curând.